Bine ai venit la povești horror animate la care să te uiți înainte de culcare. Astăzi v-am pregătit 3 animații foarte horror cu tematica singur acasă. Așa că în cazul în care sunteți singuri acasă și vreți să nu dormiți diseară, vă puteți uita cu foarte mare încredere la acest videoclip. Hai să vedem care-i treaba. Prima poveste. Oh! Ok, deci persoana care zice povestea asta, ci că întâmplarea i s-a întâmplat chiar ieri. Ok. And I'm still pretty shaken up. Okay. Just for some backstory, I'm a 25-year-old female, and my boyfriend and I both have jobs where we can work from home and in an office. Ok, fraților, și spune că este o femeie de 25 de ani care bănuiesc că locuiește cu iubitul ei, că a zis că ea și iubitul ei au niște joburi unde pot să lucreze și de acasă și de la birou. I was extremely tired yesterday morning, so I decided to work from home. Ok, deci că era foarte obosită și a zis că hai să... Cum îi zice? Hai să lucrezi de acasă, pentru că jobul îi dă această posibilitate. My boyfriend went into the office, so I was alone all day with just my dog and cat at home with me. Ok, și era singură acasă pentru că iubitul ei s-a dus la birou și era singură cu câinele și cu pisica pe care, da. The day was normal as any other work day from home that I've taken. Ci că era o zi normală până pe la ora 1:30. This is where things Gen dimineața la prânz. took a turn. I had just hopped into a work meeting when my doorbell rang. A sunat cineva la ușă. Doorbells with a camera, and it notifies my boyfriend's phone that someone's at the door. I texted my boyfriend, and I asked if he could check who it was. Ok, fraților, deși că la intrare, cum au majoritatea persoanelor din America, au acel ring camera doorbell, unde pui acolo camera și vezi cine este în fața ușii tale, însă ea pe telefon nu avea aplicația respectivă, doar iubitul ei. Așa că i-a dat mesaj și i-a zis, poți să te uiți să vezi cine este la ușă. Gen de pe telefon. Și că a zis că este un om bătrân care a arătat destul de ciudat. Ok. Și că și să nu răspund la ușă. Ok, și-a ignorat ușa. Și s-a dus înapoi la ce făcea la muncă. Era într-o întâlnire de asta la muncă. 20 de minute mai târziu a terminat. Și că și s-a uitat pe telefonul ei. Întotdeauna și... Mamă, fraților, cred că... Mamă, tare am impresia, fraților. Tare am impresia că iubitul ei a dat foarte multe mesaje. Că a zis, întotdeauna când lucrez, îmi ții telefonul pe nu deranja. Deci cred că asta e o problemă. And as soon as I checked it, I noticed all of the calls and texts that I'd missed from my boyfriend. Fix și am zis eu, fraților, iubitul ei a sunat-o și a dat foarte multe mesaje, dar de ce? Panicked. I immediately Panicat! called back, and he frantically asked me why I haven't been answering. Mamă, frate, și ăsta era foarte panicat și a întrebat-o de ce nu ai răspuns. Bă, da, gen, dacă ei lucrează în același loc, nu putea să se ducă, gen, la, poate, acolo la birou era o persoană care era în aceeași întâlnire ca și ea și zică, băi, e nevasta mea acasă, e ok, n-a murit, nu știu ce. I-am zis că era, la lucru. Și că și mi-a zis să mă uit pe fereastră. Și că deoarece ăla încă n-a plecat! Bă, și-au trecut 20 de minute și ăla încă n-a plecat din fața ușii. S-a uitat. S-a uitat afară. Bă, și ăla era, fraților, pe drum. And he was looking back and forth very sketchily. He had on dirty jeans. Uitați-vă cum arăta, bro. And a dirty gray tank top. Mamă, și bătea la altcineva la ușă. I immediately run back to our bedroom, and at this point, my heart is pounding in my chest. Mamă, și fraților, e foarte, cum îi spune, îi bate inima foarte rău, cred că sau o fi că sună, că bate tot la ei. Sper să sune la poliție, sună la poliție, sora mea. I tried to comfort myself by just saying that maybe he had the wrong house. Și că poate a greșit casa. Da, a greșit casa și de 20 de minute încearcă să intre înăuntru. Frățioară, dacă greșești casa, te lași după cu bași, după 5 minute, 1 minut, ce ai? Nu 20 de minute. The man began looking through our windows, trying to see inside. Băi, frățioară, nu, deci nu se uita la altă casă, am zis-o prost. Se uita, frățioară, la geamuri să vadă dacă poate să intre înăuntru. Bro, ciudatule. And he proceeded to try and open our back gate, which was locked. Mama a încercat să intre pe aici, bă, frate, băi. As I mentioned earlier, I have a large dog, and at this point, my dog is snapping and growling at the front door. Uitați-vă, frate, și în momentul de față, știți că câinii nu se pot abține, câinele s-a dus
la ușa din față și a început să latre. as I still had my boyfriend on the phone. E că e cu gagică la telefon, bă, să sune unul la poliție dintre voi. And he was actively watching the man on the camera app on his phone. Se uita pe cameră, I asked him gen. what I should do since I was in full panic mode. Și că l-a întrebat ce poate să facă, având în vedere că este foarte panicată. Sună la poliție. Completely alone. Call 911. He firmly said. A zis sună la I poliție. did as he said. Așa, And with bravo. shaky hands I called. A sunat la poliție. While I waited for the police to arrive, I texted my mom to let her know of the situation, and she immediately dropped what she was doing and said she was on her way. Ok, fraților, și a sunat la poliție și a dat și mesaj lui maică să zic că și maică sa o să vină acolo. The man was still snooping around Mamă, ăsta încă n-a plecat. the house and looking through our windows. Tot voia să găsească o modalitate să intre prin casă. Bă, ciudată, le pleacă, mă. At this point, I had no idea what his intentions were. Nu știa care sunt intențiile lui. Bă, deja, fraților, de 20 ceva de minute, aproape jumătate de oră, bă, ești By bolnav. the looks of it, they didn't seem good. Însă nu prea păreau niște intenții I was bune. really afraid he would see me. Și era foarte frică să nu o vadă. A plecat într-un Saw final. the police coming down the road. Cum a venit, cum am văzut poliția, s-a urcat și a plecat. Hopped in his truck and sped off. Desigur. I ran outside to the officer, and at this point, my mom had arrived as well. In tears, I explained what happened. Uite, a venit și maica sa și în lacrimi i-a explicat ce s-a întâmplat. And thankfully, my mom got the man's license plate number. The police took his license plate number as well as description. Ok, și i-a dat, cum îi zicea, a dat la poliție descrierea lui cum arăta și numărul de înmatriculare de la mașină. Sper că l-a They prins. told me they'd be on lookout for him. I know Ce ai this scos să se uite is după el? as scary as some of the other stories here, but when you're alone and there's a A zis că da, cam asta e povestea, fraților, și chiar dacă nu e atât de horror ca alte povești de singur acasă, totuși, când e singur acasă și se întâmplă asta, te simți nașpa. Nu știi ce intenție are omul ăsta. I wasn't able to sleep last night because I was so terrified. Și asta s-a întâmplat gen ieri. To try and finish what he started. Mamă, și s-a panicat foarte rău, dar n-a fost arestat momentan. I'm hoping the police call me with an update. Sper că poliția o să mă sune cu un update. And if they do, I will provide an update. Dacă se întâmplă ceva, o să dau un update. Leave my property. Please don't come back again. Te rog să nu revii. Ok, hai să vedem. Următoarea poveste. For context, I'm a girl, and the story took place when I was 18 years old. Ok, deci acum faci o nouă poveste de la o fată și această poveste s-a întâmplat când ea avea doar 18 ani. At the time, I was living with my father, Și că locuia cu tatăl he ei, was working long shifts away from home. însă el lucra, cum îi zice, lucra ture foarte lungi și nu prea era So I acasă. spent a lot of time alone. Și se stătea foarte mult singură. One day I was home alone and trying to study in my bedroom. Într-o zi, o zi normală, era singură acasă și încerca să studieze la ea în dormitor. Ora 7 și afară era I întuneric. was used to studying alone like this with my headphones on. My bedroom was at the back of the house facing the garden, which has a gate at the back leading to a large field. It wasn't unusual to get distracted by the occasional noise at night because the fields were really popular with dog walkers. Ok, ideea e, fraților, că ea era destul de obișnuită să studieze așa, însă dormitorul ei era într-o parte a casei unde era și o deschidere la grădină, știi, o deschidere la ceva teren, nu știu ce, gen, uite, vedeți care e acolo o deschidere și a zis că în general câteodată noaptea se mai speria pentru că erau foarte mulți oameni care își plimbau câinele pe acolo, din câte am înțeles, nu știu dacă, nu bănesc că nu-i grădina ei când doar nu-și plimbau câinele la ea în grădină, însă, na, se mai speria câteodată. This time though, it was different. Dar de data asta a fost I was diferit. trying to focus on my homework when a bright light came streaming through the window. Își făcea temele când a venit odată o lumină către ea. Out expecting to see a person and their dog, but Ia I uitați-vă. couldn't locate the source of the light. I went back to what I was doing, assuming it was someone walking who'd accidentally shone the light at my window. Ok, deci ideea e că v-am zis, era destul de obișnuită cu chestiile astea și nu prea s-a panicat când a văzut acea lumină. A zis că probabil cineva își plimba câinele și din greșeală a dat cu lumina către casa ei. The next night it happens again. Însă următoarea noapte se întâmplă la fel. Specifically with no dog walker in sight. This time I was frustrated. De data asta era supărată. Și că și se gândea dacă cumva e aceeași persoană care e creepy.
Însă ea n-avea draperile trase și se gândea că poate e vreun ciudat care încearcă să îi vadă în cameră. S-a uitat afară pe geam să vadă de unde vine această lumină. Și și-a dat seama că vine dintr-un loc foarte apropiat. Și vine din grădina ei, bă, v-am zis! Bro, și era poarta deschisă. Mamă. Nu știa ce să facă, fraților, vă dați seama, mamă, aia venea de la aia din grădină. I-a dat mesajul taică-su și a spus că cineva este în grădină. Și că mi-a zis să mă asigur că toate ușile sunt închise și probabil să sune la poliție. Și că și-o să vină imediat. Bă, nu i-a zis să sune la poliție, sună la poliție. Not wanting whoever was outside to know I was there. I checked the front door. S-a uitat la ușa din față, s-a uitat peste tot și mulțumim lui Dumnezeu, toate erau închise. Facing the garden, and just as I was about to check it, I then saw the handle going down. Someone was trying to open. Mamă, și după, fraților, s-a dus să verifice ușa din spate și în momentul în care a încercat să o verifice, a văzut cum cineva încerca să intre. Bro. Thankfully that door was locked too. But they did try a few times to open it. By this point, I was absolutely terrified and shaking. I heard them try and pull at the kitchen window. Mamă, uitați-vă! Fraților, și după a început să dea cu a început să dea cu pumnii în geamul de la bucătărie. Bă, cineva a încercat să intre peste asta în casă. Dar n-au avut noroc. But all I could tell was that they were white and tall. Deci tot ce a văzut este că era o persoană albă înaltă. Nu știa care-i treaba cu ea. Mamă, și erau foarte supărați. Era foarte supărată persoana asta. Mamă, ea se uita... Hopa! Ea se uita, fraților, pe geam să vadă dacă vede mașina lui taică. Dar uite că a văzut altcineva. A văzut câinele ăsta, ea. Then, by some miracle, I heard my neighbor's back door open and their large dog barking loudly. Aha, și după față s-a întâmplat un miracol, câinele vecinilor, ia uitați-l. A început să latre, mamă, frățioare, zi să fugi, și la cum arată câinele asta, du-te tare. I haven't seen them around again. I've never been so thankful for my neighbor's loud dogs before. Și după a fugit. Mamă, și după întâmplarea asta, fraților, își verifică ușile în fiecare noapte, dacă sunt închise sau nu. Și hai să vedem și ultima poveste. Deci astea două chiar au fost destul de horror. Sunt curios dacă o să fie mai horror. Oh, mamă, uite, stau în cabine de-astea. Deci asta a fost când avea 17 ani. Acum am 22 de ani. Și că și încă mă bântuie această zi. Era vineri seară. Maica sa nu era acasă pentru că era plecată din oraș ca să viziteze niște prieteni și toată casa era acestei persoane. Și în acea noapte l-a invitat pe prietenul lui Dan. Și s-au zis să se uite la un film horror. Am luat niște snack-uri, niște sucuri, nu știu ce, să se uite la un film horror. Which has dragged me to hell. The one where that loan officer denies an old woman's request for an extension on her mortgage, and she then gets a curse put on her. Ok, și aici fraților explică că s-a uitat la ceva film horror, cu un blestem, cu un credit, nu știu ce. O zis că e ceva blestem pe care trebuie să-l spargă în 3 zile și dacă nu o să fie tras în iad, ceva film horror. Era deja o oră în film. Eu și Dan eram, nu știu ce. A pus stop la film și s-a dus să se uite, să se ducă la baie. Just as I walked into the bathroom, I saw out the window that the sky looked green. I knew that there was going to be a storm, but I didn't pay attention to it. Ok, și când s-a dus la baie, s-a uitat pe geam și a văzut că cerul este verde. So I did my business, washed up, and went to continue the movie. Well, after the movie was over, me and Dan got an alert on our phones. The alert said that there was going to be a tornado warning until 7:45 p.m. and to seek shelter now, and that the threat level was really extreme. Băi, și când au terminat filmul, fraților, au primit alertă pe telefon
Căci că e pericol de tornadă până la ora 7:45 și că pericolul este extrem de mare și trebuie să găsesc un adăpost, dar era cerul verde. We immediately left the house to get A to the storm plecat shelter in rapid. the trailer park. Yeah, I lived in a trailer park at the time, so we had to evacuate the trailer. Uitați-vă, față, și trăiau în căsuțe de-astea, și trebuia să avea un adăpost în locul în care trăiau. Just as we got to the storm shelter, that was when all of the sirens started Ia, to go uite și au off, început and the sirenele, winds started to fraților. get Mamă, a venit o violent. tornadă, wow. The owner of the trailer park unlocked the shelter, and us and everyone else in the trailer park got inside of it. Uite, s-a dus în We asta, went down to the locul ăsta. basement and all huddled. About 10 minutes later, the power went out. 10 minute mai târziu s-a luat And we could all curentul hear the wind getting really violent. și că și tot auzeam cum vântul devine din ce în ce mai violent. And what sounded like a freight train shook the whole building. It shook so violently that I actually thought it was going to collapse. I started crying and I thought we were going to die. Mamă, deci fraților, erau foarte panicat că era că o să moară, dar e bine că nu s-a întâmplat, nu? Started freaking out. There were 5 loud crashing sounds that came from outside. Mamă. I was so terrified that I felt like I was going to shit myself. Uitați-vă, fraților, bă, era panicat rău de tot, credea că o să-i se întâmple ceva nașpa. We then heard a loud roar of the tornado's wind from outside through the structure of the building. Then about 10 minutes of noise later, it stopped. 10 minute mai târziu s-a oprit. We were then given the all clear. După au zis că e liber. And from the damage we all Mamă, și saw, uitați-vă cum I arăta couldn't believe it. totul. To say the damage was crazy is an understatement. There were a few cars flipped upside Ce down. nașpa, față. Băi, totuși bine că au supraviețuit, ce nașpa. A couple of trees were uprooted, and 3 houses were damaged. 2 others were completely leveled, and another house had Mamă, crashed into uitați-vă it. ce a făcut tornada. Me and Dan hugged each other tightly while crying hysterically. Mamă, ăștia plângeau, se luau în brațe, bă, nașpa. Frați, asta e o poveste horror 100% adevărată, gen, asta e nașpa, știi ce zic. Then we walked back to my house. După s-a dus înapoi la Luckily, casă. all it had was just a little bit of side damage. Dan also lived in the trailer park. Asta nu era casa lui, fraților, dar și că ce a avut el acasă nu era mare chestie, gen, adică era puțin. Dan's mom and sister said when they got back to their house, there was damage to the roof. I invited Dan to spend the night at my house tonight. He agreed since he was still terrified. Ok, și Dan a rămas peste noapte, căci că la el acasă s-a întâmplat ceva cu Mom and sister acoperișul. were cool with it too. I know this isn't the typical story with a creeper, but it was still terrifying. Și că nu este clasica poveste cu un stalker, dar este tot terifiant, I da. will never forget that Și niciodată nu o day. să uit asta. Wow, fraților, chiar foarte horror. Astea au fost povești la care să te uiți înainte să te culci. Dacă mai vreți să facem episoade de genul, apăsați butonul de like.